Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Mai sunt doar 2 săptămâni și o zi până la alegerile din data de 28 septembrie din Republica Moldova. Niște alegeri importante, esențiale, atât pentru românii din Republica Moldova, cât și pentru noi, românii de dincoace de Prut. În acest context, ceea ce se întâmplă în Republica Moldova, ceea ce se va întâmpla la alegerile de la finalul lunii septembrie, este crucial. Crucial pentru România ca stat, pentru că, așa cum veți vedea, rușii nu se lasă pe gubaș, nu se lasă bătuți cu una, cu două, și-au luat un șut undeva în dos în România, dar atât de inventivi și atât de malefici sunt acești propagandiști, acest aparat de propagandă al Rusiei în care intră foarte mulți troli, boți, ferme de troli, așa cum știm, nu doar ferma de troli de la Sankt Petersburg a lui Prigojin, ci și ferma de trol a lui Lanșor și multe alte ferme de trol despre care noi habar nu avem, doar le vedem efecte, vedem cum boții se activează la fiecare dintre postările noastre. Dacă pe un canal relativ mediu de 25.000 de urmăritori pe Facebook, spun acum, pe care îl am, și unul de aproape 10.000 de pe YouTube, s-au mobilizat în masă de fiecare dată când am spus ceva de Maia Sandu sau l-am criticat pe Călin Georgescu sau pe George Simion, vă dați seama că pe site-urile mai mari, pe conturile de Facebook și de YouTube mai mari, lucrul ăsta se întâmplă mult mai amplu. Deci este de o amploare mult mai mare. În acest context, este un interviu foarte interesant publicat în Republica de către jurnalista Carmen Dumitrescu, care i-a luat un interviu lui Anatol Șalaru. O să vă las un link în comentarii, dar înainte de asta vreau să spicuim din acest articol foarte interesant care prevestește ceea ce se va întâmpla probabil și în Republica Moldova, pentru că conturile propagandei lui Călin Georgescu și a lui George Simion au fost, așa cum veți vedea, reciclate de către propaganda Kremlinului în Republica Moldova. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Polonia anunță lansarea de facto a misiunii NATO Eastern Watch. Dacă rușii vor începe să lanseze în masă drone cu cartele SIM, internetul mobil ar putea fi nevoit să fie închis în Ucraina, bineînțeles. NATO insistă că respingerea atacului cu drone rusești asupra Poloniei de către avioanele de luptă multirol F-35 a fost eficientă. Deep State, think tank-ul ucrainean, spune că rușii traversează Oschilul și intră în Kupiansk prin conducte de gaz. Avem imagini foarte, foarte sugestive despre acest lucru care, din păcate, s-a întâmplat în Ucraina. Rusia și Belarus vor organiza exerciții Zapad 2025 în 13 poligoane de antrenament, 8 dintre ele în apropierea graniței dintre Ucraina și NATO. Vedem în ce regiuni ale Poloniei se va întâmpla acest lucru, tot în materialul de astăzi. Vă prezentăm următoarea știre. NATO va lansa Eastern Sentry ca răspuns la atacul cu drone rusești asupra Poloniei. Santinela de Est este această operațiune, ca să spunem așa. Cum se repetă rețeta Georgescu la Chișinău? Anatol Șalaru: conturile propagandei lui Georgescu și Simion au fost reciclate în Republica Moldova. Da, spune Anatol Șalaru, pe care îl vedeți în această fotografie. Republica Moldova se apropie de un scrutin crucial, așa cum v-am spus, programat și cum știm pe data de 28 septembrie. Aceste alegeri vor decide dacă țara rămâne pe traiectoria europeană sau riscă să cadă din nou în orbita Moscovei. Într-un interviu exclusiv pentru platforma Republica, fostul ministru al apărării din Republica Moldova, Anatol Șalaru, avertizează că Rusia folosește la Chișinău exact aceleași metode testate anterior în România, cu personajul Călin Georgescu
vector de propagandă pe rețelele sociale, candidați marginali care fragmentează electoratul și un narativ centrat pe frica de război. Securitatea României nu mai începe la Prut, ci la Nistru, spune acesta. Șalaru subliniază că miza acestor alegeri nu privește doar Republica Moldova, ci și stabilitatea flancului estic al NATO. Și aici vă las link în comentarii, vă și fac așa un rol ca să puteți să îl citiți, cei care doriți să îl citiți de aici, de pe site, direct de pe canalul meu. Dar lucrurile sunt foarte serioase în Republica Moldova, iar dacă oamenii nu conștientizează și se lasă prostiți, păcăliți de către propaganda rusească, care, așa cum știm, a fost foarte eficientă și în România, atunci tot ceea ce s-a construit bun în Republica Moldova până acum va fi pierdut. Și Republica Moldova, nu știu dacă își permite să iasă din orbita Uniunii Europene și să intre în orbita Moscovei, pentru că Moscova nu mai are nimic bun de oferit, oameni buni. Moscova oferă doar sărăcie, război, foamete, distrugere, așa cum ați văzut în Ucraina. Așa că, la vot, foarte mare atenție ce faceți și ce facem. Polonia anunță lansarea de facto a misiunii NATO Eastern Watch. Statul Major General al Armatei poloneze a anunțat începerea de facto a misiunii Eastern Watch NATO pentru consolidarea flancului estic după doborârea dronelor rusești din Polonia. Statul Major General polonez a publicat imagini speciale cu un avion de transport francez A400 care aterizează în Minsk Mazowiecki. Acesta a livrat arme pentru avioanele de vânătoare Rafale care se pare că se află deja în Polonia. Vedem avionul A400 francez. Anterior, secretarul general al NATO, Mark Rutte, și șeful forțelor NATO în Europa, generalul Alexus Grinkevici, au anunțat consolidarea flancului estic, anunțând lansarea misiunii Eastern Watch. Ce înseamnă Eastern Watch? Iată, cheia este o structură de apărare complet nouă, a declarat armata. Rutte a anunțat că vor fi implicate forțe aliate, inclusiv Danemarca, Franța, Marea Britanie, Germania și altele. Știm că apărarea eroică a Ucrainei este legată de viitorul Europei. De aceea ne consolidăm capacitatea de apărare. În unitate stă puterea, iar în pregătire stă victoria, a declarat viceprim-ministru și ministrul apărării Vladislav Kosiniak-Kamysh după conferința șefului NATO. Dacă rușii vor începe să lanseze în masă drone cu cartele SIM, internetul mobil ar putea fi nevoit să fie închis. Un specialist al statului major general al forțelor armate ucrainene a declarat că dezactivarea internetului mobil în timpul raidurilor aeriene ar putea fi necesară dacă rușii vor începe să lanseze în masă drone cu cartele SIM. Statul major general spune că rușii folosesc drone cu cartele SIM din alte țări, în special din Ucraina, de aproximativ 6 luni. Inamicul vrea să știe unde a aterizat drona sa, așa că folosește cartela SIM de la operatorii de telefonie mobilă pentru asta. Datorită acestui fapt, poate primi informații despre starea actuală a lucrurilor. Interlocutorul a subliniat că rușii folosesc deja comunicații mobile sau rețele mesh atunci când lansează drone Shahed sau Gerbera. El a adăugat de asemenea că Rada Supremă a Ucrainei are în vedere un proiect de lege privind posibilitatea deconectării internetului mobil în timpul raidurilor aeriene rusești. NATO insistă că respingerea atacului dronelor rusești asupra Poloniei de către avioanele de luptă F-35 a fost eficientă. Ia să vedem cât de eficientă. Comandantul suprem al forțelor aliate din Europa, generalul Alexus Grinkevici, consideră că operațiunea de doborâre a dronelor rusești, care au încălcat spațiul aerian polonez, a fost un succes. Generalul a fost rugat să comenteze criticile aduse operațiunii NATO din Polonia, care a reușit să doboare un procent mic de drone în comparație cu forțele ucrainene. Cred că a fost o operațiune destul de reușită, interceptarea dronelor pe care am făcut-o cu avioanele F-35 olandeze și alte mijloace care au contribuit la acest lucru, a spus acesta.
Comandantul suprem al NATO a adăugat că această operațiune, la fel ca alte situații similare, permite găsirea unor modalități de creștere a eficacității forțelor aliate în viitor. În opinia mea, amploarea încălcării spațiului aerian de acum câteva zile a fost evident mai mare decât cele anterioare. Prin urmare, atragerea de resurse suplimentare legate de această problemă ne va ajuta să o rezolvăm, a spus Grinkevici. În poză vedeți niște porci, o vulpe și un lup, nu știu despre ce e vorba. El a mai spus că nu vrea ca trupele NATO să gândească la cât costă armele lor, vrea să se gândească la protejarea cetățenilor lor. Da, eu vreau să comentez această informație, totuși să spunem că este o greșeală modul ăsta de abordare, de-aia am și zâmbit la începutul articolului, pentru că această operațiune, după părerea mea, eșuată a Poloniei împotriva dronelor rusești, și o să spun de ce e eșuată, pentru că 1. Nu le-au doborât pe toate, 2. Au folosit armament ultra sofisticat pentru a doborî niște drone care valorează până în 70-80 de mii de dolari. Deci au folosit zeci de milioane de dolari la această operațiune, care n-a fost una de succes. Hai să fim serioși, să spunem adevărul oamenilor. Așa că, pe viitor, ar trebui să ia lecții. Polonia, România, toate țările astea care au trăit bine, mersi, în acești 3 ani jumătate, în care Ucraina s-a luptat pentru supraviețuirea, nu doar a ei, ci și a Europei de Est. Deci România, Polonia și alte țări, țările baltice, de pe flancul de est, ar trebui să învețe de la ucraineni, și am și văzut că deja polonezii au trimis oameni în Ucraina, militare în Ucraina, pentru a învăța cum se folosesc dronele interceptoare, care sunt mult mai ieftine și mult mai eficiente decât rachetele interceptoare, care la rândul lor sunt foarte bune și foarte eficiente, dar împotriva unor obiective mult mai importante și mai costisitoare, precum alte avioane, precum comandamente, precum coloane, convoaie de motorizate, da? Când vrei să le întrerupi, lovești capul și coada, da? Și apoi vii cu drone și așa fac ucrainenii. Deci ar trebui să învățăm de la ucraineni, pentru că sunt specialiști în acest moment. Bun, trecem la următoarea știre, una nu foarte bună. Analiștii Deep State spun că rușii traversează râul Oschil și intră în Kupiansk prin conducta de gaze. O să vă arăt și niște imagini sugestive, dar nu înainte de a vă spune că analiștii proiectului Deep State raportează că rușii au folosit conducte pentru a se infiltra în grupurile lor pentru a 3-a oară după incidentele de lângă Suja și Avdiivka. Intrările în conductă sunt situate în zona Liman Pervi. Pentru a se deplasa în jurul conductei se folosesc paturi supraetajate special amenajate pe roți, precum și trotinete electrice, acolo unde înălțimea permite. Traseul până la periferia orașului Kupiansk durează aproximativ 4 zile, așa că pe parcurs au fost amenajate locuri speciale pentru odihnă și aprovizionare cu alimente. Hai să vedem, că e foarte interesant. Să vedem cum ies băieții, iată-l, în partea asta, între timp comentăm. Astfel, grupurile inamice organizate ajung la Radkovka fără pierderi serioase, apoi se îndreaptă spre sud, în pădure, pe care o controlează. După aceea se dispersează în Kupiansk și ajung la calea ferată. Iată, vedeți cum a ieșit, trage și rucsacul cu provizii și cu muniții după el. Cineva s-a și văzut că i-a împins acel rucsac, da? Din păcate, asta e modus operandi, ei nu prea țin cont de pierderi și de vieți omenești, așa că reușesc să pătrundă, să se infiltreze precum șobolanii, ați văzut din văgăuni. Potrivit Deep State, Kupiansk are deja poziții de decolare pentru operatorii ruși ai dronelor FPV. De asemenea, se raportează că problema constă în lipsa evacuării forțate a locuitorilor care se află în aceleași case cu inamicul, motiv pentru care este imposibilă realizarea loviturilor împotriva acestor ținte. Da, din păcate asta s-a întâmplat, asta v-am prezentat. Rusia și Belarus vor organiza exerciții Zapad 2025 pe 13 poligoane de antrenament, 8 dintre ele în apropierea graniței dintre Ucraina și NATO.
Belarus și Rusia își vor desfășura unitățile pe 13 poligoane de antrenament, dintre care 8 sunt situate în regiunile de graniță cu Ucraina, Polonia, Lituania și Estonia, în cadrul exercițiului Zapad 2025. Exercițiile vor avea loc pe poligoane de antrenament atât în Rusia cât și în Belarus, vor implica unități blindate de artilerie și de infanterie ale ambelor armate. Dintre aceste locații, și acum vă prezentăm această hartă, unități comune vor fi desfășurate pe 4 poligoane de antrenament din Belarus, la Brest, Dobanov, Obuz-Lesnovsk și Goșc, situate în apropierea granițelor dintre Ucraina, Polonia și Lituania. Le vedeți în această imagine. Cel mai apropiat este poligonul de antrenament Brest, situat în regiunea Brest, lângă orașul Brest, bineînțeles, la câțiva kilometri de granița de stat cu Polonia. NATO va lansa Eastern Sentry ca răspuns la atacul cu drone rusești asupra Poloniei. Secretarul general al Alianței, Mark Rutte, a anunțat pe 12 septembrie că NATO va lansa o nouă inițiativă de descurajare numită Eastern Sentry ca răspuns la atacul cu drone rusești asupra Poloniei. Acest program va adăuga flexibilitate și forță posturii noastre și se va clarifica faptul că în calitate de alianță defensivă suntem întotdeauna gata să ne apărăm. A declarat Rutte într-o conferință de presă la sediul NATO din Bruxelles. Am încredere în puterea și capacitatea acestei alianțe, a adăugat acesta, pe când și alianța îi dă o palmă peste, măcar una așa peste ceafă, regimului criminal de la Kremlin, nu știu, și ar fi fost momentul acum, nu zic să fie atacat cu rachete sau să fie distrus toată armata Rusiei din Est printr-un atac fulger al aviației. Nu, da, ceva așa mai concret. Eastern Sentry, adică voi tot atacați și noi tot ne apărăm. Nu știu dacă e foarte, foarte bună această poziție împotriva Rusiei. Și acum trecem la ziua 1298 a războiului din Ucraina. Și vedem că în ultimele 24 de ore rușii au pierdut 950 de militari, 4 tancuri, un vehicul blindat de luptă, 39 de piese de artilerie, un lansator de rachete și lista cu întregile pierderi rusești le găsiți în această imagine. Trecem să vedem și ce s-a întâmplat pe front potrivit hărților Deep State și începem așa cum o facem de obicei cu partea sudică, cu zona Herson. Vedem că nu au existat modificări ale fronturilor. În Zaporojie, din păcate, așa cum se vede, există un avans rusesc, nu foarte mare, dar există și noi ne facem datoria să îl prezentăm. Este vorba despre această fâșie minusculă de, nici nu știu cât să spun, nici măcar un sfert de kilometru pătrat, aș zice, până într-un sfert de kilometru pătrat. Rușii încearcă să încercuiască Termove. Dacă mergem mai la nord către Pokrovsk, vedem că nu au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore. Dăm un ochi și pe zona Kupianskului, mai la nord, da, și se vede că în această zonă, din păcate, vedem că rușii au reușit să avanseze și nu sunt avansuri foarte mari, dar destul că au pătruns deja în Kupiansk, așa cum v-am prezentat prin niște conducte. Dăm să vedem, iată, sunt la periferia orașului, aici este Kupianskul, da? Și rușii au ajuns, din păcate, la periferie. Vorbim despre un avans de aproximativ jumătate de kilometru pătrat, dar nasul este că au ajuns la porțile Kupiansk. Am intrat în Kupiansk, sunt în suburbii și vedem aici un avans mai mare la nord, înspre Kindrașivka, de jur împrejur, așa cum se poate observa. Este vorba totuși aici de un avans de vreo 2 km pătrați. Deci 2,5 km pătrați în zona Kupianskului. În zona Vovchansk, din fericire, așa cum se poate observa, frontul este stabil. Și în zona Sumă, da? Vedem aici regiunea Sumă,
De asemenea, frontul este stabil. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la 12 septembrie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Forțele rusești și belaruse sau bieloruse au început exercițiile militare comune Zapad 2025, ieri 12 septembrie, pentru prima dată de la invazia la scară largă a Ucrainei de către Rusia din 2022. Ne amintim foarte bine, exact așa a început și invazia împotriva Ucrainei de acum 3 ani jumate, cu exerciții în Belarus. Și de acolo au atacat rușii. Este posibil ca Rusia și Belarus să fie retras eforturile de a utiliza Zapad 2025 pentru a sprijini operațiuni nucleare de tipul zguduit, zângănit de săbii împotriva Occidentului, cel puțin temporar. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că Rusia nu urmărește escaladarea nucleară și că utilizarea armelor nucleare de către Rusia rămâne puțin probabilă. Oficialii bieloruși și ruși au acuzat Polonia de reacția exagerată la amenințarea agresiunii rusești, ca răspuns la decizia Poloniei de a-și închide granița cu Belarus din cauza exercițiilor Zapad 2025. NATO a anunțat operațiunea Eastern Sentry pe 12 septembrie, ca răspuns la dronele rusești care au violat spațiul aerian polonez în noaptea de 19 septembrie. Banca Centrală a Rusiei a redus probabil prematur rata dobânzii cheie pentru a treia oară din iunie 2025 în încercarea de a menține aparența de stabilitate economică internă. Reducerea ratei dobânzii cheie va continua probabil să exacerbeze instabilitatea economică a Rusiei. Și vedem foarte bine că Banca Centrală a redus anterior rata dobânzii cheie de la un maxim record al ultimilor 22 de ani de 21 la 20% în iunie 2025 și a redus-o din nou la 18% în iulie 2025. Da, deci războiul nu le priește foarte bine economic rușilor și dacă se vor duce pe cop, că pe partea economică se vor prăbuși. Partenerii Ucrainei continuă să sancționeze Rusia și este vorba despre ceea ce a făcut Regatul Unit, care a introdus 100 de noi sancțiuni care vizează sectorul militar rus și flota ilicită din umbră a Rusiei. Ucraina a efectuat o serie de atacuri cu drone de lungă durată împotriva infrastructurii energetice din regiunile Leningrad și Smolensk în noaptea de 11 spre 12 septembrie și această știre v-am prezentat-o ieri. Senatorii americani Lindsey Graham, Richard Blumenthal, Katie Britt și Amy Klobuchar au prezentat Senatului SUA pe 11 septembrie un proiect de lege pentru a facilita returnarea copiilor ucraineni deportați de către Rusia. Este vorba despre peste 19.000 de copii ucraineni deportați ilegal de Rusia în timpul războiului. Potrivit laboratorului de cercetare umanitară de la Yale, cifra este mult mai mare de 35.000 de copii ucraineni. Și la final vă prezint hărțile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului la data de 12 septembrie și aici aveți regiunea Sumă, Kharkiv, Lugansk, Svatove Kremina, Donetsk, Kostiantynivka, Druzhivka, Pokrovsk, Novopavlivka, Dnepropetrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu încheiem materialul nostru de astăzi. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.